În momentul de față ne aflăm în zona parcului Făgăraș. Suntem în etapa în care, în sfârșit, acest parc își poate primi copiii și locuitorii din această zonă pentru a se putea simți bine. Face parte din conceptul nostru de oraș verde, suntem la începutul acestui drum, în zona parcului Făgăraș, în asemenea cu parcul Catedralei. Sunt etape de dezvoltare a acestui oraș, oraș care ne-l dorim să fie cel mai frumos și cel mai bun loc de trăit pentru cetățenii din municipiul Bacău. Din acest punct de vedere, v-am invitat astăzi aici pentru a vedea împreună, atât pe dumneavoastră, reprezentanții presei, cât și pe cetățenii municipiului Bacău, această locație care, în momentul de față, prinde viață în adevăratul sens al cuvântului. A fost un traseu complicat, un traseu greu, deși pare ceva foarte simplu de realizat. Am avut piedici atât de natură birocratică, cât și de natură financiară. Din păcate și colegii de la Societatea de Servicii Publice au avut o serie de probleme în ultima jumătate de an, cu preponderență cauzate de faptul că dumnealor s-au implicat în construcția spitalului municipal și o serie de probleme legate de tot ceea ce înseamnă furnizarea de materiale pe pandemie, pe timpul pandemiei. Dar, una peste alta, suntem în etapa în care acest cartier beneficiază în momentul de față și această zonă de sud a orașului beneficiază de cel mai mare parc al acestei zone. Este un parc care este în continuă formare, aș putea să spun, deoarece pe de o parte avem această zonă de petrecere a timpului liber, dar sperăm undeva într-un an, doi maximum, toată această zonă verde cu acești copaci pe care i-am plantat acest an și toamna trecută să crească cât mai bine și să fie amenajată cât mai frumos. Dacă vă aduceți aminte, acum 4 ani de zile, în anul 2016, aici era un câmp plin de bălării pe care pășteau caii. În momentul de față, această locație a prins viață pentru tot ceea ce înseamnă locuitorii acestei zone. Amenajarea, practic, al acestui cartier, acestei zone de cartier, face parte din conceptul de reamenajare a spațiilor dintre blocuri în zona de reabilitare urbană pentru tot ceea ce înseamnă cetățenii din municipiul Bacău. Fără îndoială, mai sunt multe de făcut. Continuăm și așteptăm și sugestiile cetățenilor pentru acest parc. Mai dorim să amplasăm o serie de foișoare din lemn în zona verde, în zona împădurită, să zic, a acestui parc, dar așteptăm, cum am spus, sugestiile cetățenilor pentru tot ceea ce urmează să facem. Pe de altă parte, în zona din parcare, zona parcării, în scurt timp va căpăta o nouă formă, tot prin intermediul colegilor noștri de la Societatea de Servicii Publice, și acolo este un proiect de reamenajare a parcării în stil ecologic. Dragii mei, v-am prezentat un crâmpei, să zic așa, din ceea ce facem noi acum, din conceptul nostru de oraș verde. Suntem în etapa în care orașul a ajuns la zero și de aici începe să prindă viață, în sensul în care să avem un oraș în care toți să ne dorim să locuim, să fie cel mai bun loc pentru noi băcăuanii. Cu certitudine sunt multe de făcut, o să le facem, de aceea îmi doresc ca împreună să mergem înainte.